Ce ai face dacă ai ști că întotdeauna, indiferent ce se întâmplă, ai susținere totală de la echipe întregi de oameni? Cum te-ai simți? Dacă ai ști că absolut orice se întâmplă cu tine, absolut prin orice fel de experiență treci în viața ta, ai susținere totală de la sute chiar de echipe de oameni din lumea aceasta. Cum te face să te simți lucrul acesta? Ei, hai să spun mai multe detalii în continuare. Probabil zici, băi, Bogdane, cum adică sute de echipe pentru mine? Pe mine nu mă ajută nimeni. Ei, ai răbdare, o să spun imediat. Bine te-am găsit la o nouă zi de motive pentru o zi minunată. Eu sunt Bogdan de la Evo Coaching, coachul tău de prosperitate și stare de bine. Sunt aici să mai dau un strop de informații, un strop de speranță, un strop de stare de bine pentru a crește calitatea vieții tale, pentru că tu ești un om minunat. Ba, ești un om minunat. Înainte de a începe, nu uita să dai un click, un subscribe pe canalul de YouTube Coaching pentru stare de bine. Acolo găsești toate videourile acestea pe care eu le pregătesc special pentru tine. De asemenea, și pe pagina Bogdan Oltean Coach de Facebook, dă un follow și un click pe clopoțelul aceea să te țin la curent cu aceste videouri și cu aceste live-uri pe care le fac de luni până vineri de la ora 7. Câteodată mai întârzi câteva minute, e adevărat cum a fost azi, îmi cer scuze, mulțumesc de înțelegere. Hai să trecem la treabă. Bun, cum adică, Bogdane, am echipe întregi de oameni care mă susțin? Pe mine nu mă susține nimeni. Eu trebuie să am grijă de mine, la mine nu se gândește nimeni. Ei, dar hai să vedem care este adevărul. Știi, poate că acum vreo 100 de ani, 200 de ani ți-aș fi dat perfectă dreptate. Acum 100-200 de ani, multe lucruri nu erau cum sunt în zilele noastre, dar azi lucrurile sunt foarte, foarte diferite. De ce spun lucrul acesta? Pentru că în prezent omenirea a trecut prin așa de multe experiențe și a ajuns la un număr așa de mare de oameni, încât au cam bifat toate experiențele posibile, în mare, dar experiențele care țin de starea de bine a unui om. Și au fost scrise cărți, au fost create videouri, sunt create cărți și videouri în prezent de mii de oameni special concepute care să ne ajute pe noi să facem un pas spre bine, spre mai bine, spre o viață mai frumoasă. Ceea ce este interesant este că o parte din noi, ego-ul, nu-i așa? Nu ne lasă să ne bucurăm de aceste avantaje. Eu vorbesc aici despre mine. Adică ego-ul meu preferă ca eu să dau cu capul și să inventez eu roata, cum s-ar zice, decât să-mi dau voie să fiu ajutat cu informație. Preferă ego-ul meu să sufăr, să mă chinui, să dau din coate, să răzbesc, cum se zice, decât pur și simplu să învăț mai ușor din experiențele altor oameni și să-mi fac viața mult mai ușoară și mai bună, mai rapid. Și atunci este o alegere din partea mea. Să-mi ascult ego-ul care îmi spune, da, tu trebuie să reușești singur. Nu există oameni să te ajute pe tine. Sau să ascult vocea rațiunii care spune, băi, omul, fii atent că mai sunt persoane care au făcut ce vrei tu să faci. Fii atent că mai sunt persoane care au trecut prin momentele prin care treci tu. Ce zici să învățăm de la ei? Să nu mai dăm cu capul, să ne simțim bine mai repede. Ha? Vrei? Sigur că vreau. Și atunci, hai să facem această alegere. În momentul de față, dacă sunt aspecte din viața ta care nu funcționează, șansele sunt că cineva a scris o carte, cineva a făcut un video, cineva a făcut un curs, cineva a reușit să trăiască viața pe care tu ți-o dorești. Să aibă relația iubitoare pe care tu ți-o dorești, să aibă sănătatea pe care tu ți-o dorești, să aibă succesul financiar pe care tu ți-l dorești, să-și organizeze timpul așa cum tu îți dorești. Toate lucrurile acestea și multe, multe altele, inclusiv starea de bine pe care tu ți-o dorești, cineva o are deja. Cineva a reușit să o descifreze și să ajute oameni să aibă și rezultate și aici este foarte, foarte important. E adevărat. Ai la dispoziție sute de echipe de cercetători. Cu toții avem. Se numește Google. Pe Google, scrii pe Google, am nevoie de. Și Google îți dă informația. Mai nou nici mai trebuie să scrii. Nu mai cer, nu apeși un butonal. Google găsește nu știu ce. Și Google îți găsește. Poze cu pisici. Bun, perfect. Care te faci să te simți mai bine? Întrebarea este cum face diferența între echipele de cercetători care sunt bune și echipele de cercetători care sunt, știi tu, alea care vrem să le lăsăm deoparte, de care nu vrem să ne atingem. Păi, este un singur
lucru de care trebuie să ții în cont. Rezultate. Hai să ne uităm la oamenii care au rezultate direct. Hai să nu ne pierdem timp cu doamna Măriuca de la Colț sau Nea Vasile, care spun, da, păi tu așa trebuie să faci în căsătorie, da, păi tu așa trebuie să faci în legătură cu sănătatea ta, da, păi tu, da, păi nu ai nicio șansă să-ți faci firma aceea că eu n-am reușit și dacă eu n-am reușit, tu nu o să reușești. Hai să nu mai ascultăm de persoanele care nu au în viața lor ceea ce noi ne dorim. Pentru că poate sunt bine intenționate pentru că vor să ne protejeze de eșec, de dezamăgire. Păi dacă își pune idealuri, dacă își pune speranțe, o să fie dezamăgit. Da, dar dacă nu își pune, stă pe loc. Poate că dacă ne punem un ideal, o speranță, la un moment dat o să fim dezamăgiți pentru că o să aflăm că ceea ce am făcut nu funcționează, dar măcar avem o șansă să descoperim ceea ce funcționează. Dacă nici măcar nu ne punem un vis, un ideal, o speranță, nu avem nicio șansă să ne îmbunătățim calitatea vieții noastre. Așa că hai să nu mai ascultăm de persoanele din jurul nostru care ne spun că nu se poate sau că se poate doar într-un mod limitat și ironic și nasol. Hai să nu mai ascultăm de persoane care râd așa pe sub mustață când se gândesc pe o căsătorie frumoasă. Fii mă serios, de-aia mă duc la colț, la bar. Că nu există așa ceva. Știi? Hai să ne uităm la stilul de viață pe care o duce persoana aceea și să ne întrebăm, băi, eu chiar vreau să trăiesc ca omul ăsta? Deci chiar vreau să iau sfaturi de la el? Hai să vedem dacă mai există ceva pe lumea asta. Și ajungem la subiectul de față. Adică echipele de cercetători sau oamenii care au deja rezultate. Eu îți propun să mergi la chiar în vârf. Uită-te spre cei mai apreciați la nivel mondial, că nu degeaba sunt apreciați. Avem impresia, păi ăștia numai sunt prefăcuți, nu știu ce. Băi, dacă ai deja rezultate de 10 ani de zile, de 20 de ani de zile, deja nu prea te mai poți preface. Deja ceva din ceea ce ai făcut tu înseamnă că e bine și probabil că avem ceva de învățat de la oamenii aceștia. Aceștia sunt mentori, uite, eu pot să zic mentori din partea mea. Anthony Robbins este un mentor pe care eu îl apreciez foarte mult, atât pe partea de relații, cât și pe partea de business, pe partea de motivare personală. John Maxwell, pe partea de comunicare, pe partea de leadership, până și pe partea de dezvoltare personală și de asemenea trecere la acțiune. E vorba de oameni care acționează, oameni care au rezultate. Și sunt mulți alții pe care te invit să-i cauți. Doar caută pe Google cei mai pricepuți oameni în the best people in comunicare, relații, sport, sănătate sau te confrunți cu o situație serioasă în legătură cu sănătate. Oameni care s-au vindecat din pac. Deja sunt foarte multe informații pe aceste teme dacă doar ne dăm voie să le căutăm. Așa că ceea ce te invit să faci azi este să iei o foaie de hârtie și un pix. Și foarte frumos să scrii domeniile din viața mea în care nu sunt mulțumit. Și stai acolo cu tine 2-3 minuțe și scrii. Poate sunt relațiile, poate sunt banii, poate sănătatea, poate sportul, poate. Tu scrie-le acolo în ordine. Și după ce ai făcut această listă, prioritizează. Întreabă-te, băi, care dintre ele care, dacă l-aș rezolva, mi-ar crește simțitor starea de bine, calitatea vieții mele? Care dintre aceste domenii, dacă l-aș bifa, în sfârșit, mi-ar crește simțitor calitatea vieții mele? Ăsta, perfect. Încercuiește-l, mergi pe Google și scrie cele mai bune persoane la capitolul comunicare, relații, sport, sănătate, ce vrei tu. Și găsind acele persoane, dă-ți voie să fii ajutat. Dă-ți voie să ai propria ta echipă de cercetători lângă tine, cercetători care vrea să te susțină. Ai nevoie și de mai multă susținere? Grupuri de Facebook. Grup de Facebook pentru sport, sănătate, relații, afaceri, ce vrei tu. În momentul de față avem așa de multă susținere în jurul nostru că este de necrezut. Așa de mulți oameni vor ca tu să reușești, așa de mulți oameni vor ca tu să trăiești o viață frumoasă, încât este absolut de necrezut. Așa că dacă te trezești vreodată spunându-ți, păi eu sunt singur, că pe mine nimeni nu mă ajută, că n-am ce să facă, scutură-te un pic și ascultă de vocea rațiunii. Bogdan.
vezi că sunt grupuri de Facebook, vezi că sunt cărți de la persoane care au reușit deja, hai să le căutăm, hai să ne facem o viață de calitate. Asta îmi doresc pentru tine, să ai o viață de calitate, să ai o viață care te face să zburzi de bucurie, dacă vrei, în fiecare dimineață, să fii recunoscătoare pentru faptul că trăiești, că ești aici astăzi. Sper că ai găsit acest video folositor. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un share. Spune și la o persoană care simți că s-ar bucura de acel video. Sau dă un share general și întotdeauna acest video ajunge la persoane care trebuie. Eu așa sper și așa cred. Vă salut pe cei care ați fost alături de mine live. Te salut și pe tine dacă te-ai uitat la acest video mai târziu. Hai dimineață de la 7, aproximativ, fac tot ce pot să fie ora 7, ca să transmitem o informație bună, să te ajutăm pe tine să-ți crești calitatea vieții tale. Nu uita, dă un subscribe la canalul de YouTube Coaching pentru stare de bine, un follow la pagina de Facebook Bogdan Oltean Coach și ne vedem în fiecare zi, de luni până vineri, de la ora 7. Ne vedem în următorul video. Continuă să crezi că meriți o viață de calitate, iar aceasta în scurt timp va deveni realitate. Eu sunt Bogdan și te aștept în următorul video.